Mie și astăzi vreau să încep o nouă serie alături de Alex Gamer de Minecraft. Uitați-l și pe Alex. Bună, eu, da, sunt Alex și, da, aș vrea să-mi cer scuze că n-am mai postat de mult. Da, probleme cu școala și chestii de astea. N-am mai postat cam de 3 luni, da. Și o să facem aici o serie alături de el. Și, vedeți, mă joc cu controllerul acum și, da, să mergem să... Bine, Da, la început hai să ne facem ceva seria iteme. este de Survivor. Ca Da. să, da, așa tot vedeați, pentru că, da, să acolo viețile și, Să vede. da, ok. În primul rând, hai să ne facem... ai stick-uri. Cum? Stick-uri de astea A, nu am. să ne facem un târnăcope. Hai să fac 2 târnăcope. Da, și Cred că am făcut 3 așa. marți cred că o să apară și al doilea episod de Dream Soccer. Am avut ceva probleme și n-am mai filmat. Dar câte sticuri ai? Stai, fac acum 2 târnăcope. Sper să luăm lemn și după aia... Da, și suntem pe versiunea 1.1. Dacă știți, a apărut o versiune nouă. Stai să iau și ăsta. Hai la mine. Duc să mor o oaie. O vacă. Sau de mâncare. Este puțin lag pentru că, bine, pe server, pentru că, da. Hai mă, să-ți dau târnăcopul. Ok. Stai că am încercat să omor o vacă. Ia, Ok. s-am aruncat în spate. Nu văd niciunul. În spate, Toma. Ah, l-am inventat. Mai e lag. Un pic. Stai, m-am dus pe lângă Am avut ceva probleme. Am mai încercat să filmăm, dar... Vedeți, e lag pe server din cauza lui. Da. Uite țăran. Aici. Cât Momentan jucăm pe Peaceful pentru că, da, suntem la început și noi suntem, nu știu cum să mai explic, dar... Până facem o sabie de iron măcar sau altceva, am cuget să ne apărăm pe zombie. Casa asta o să fie creda noastră. Da, noi am făcut o serie, dar n-am filmat-o. Dar și casa asta a fost și înainte. Da. Să mergem acum să căutăm sau să ne facem o mină. Nu știu, cred că aici am și văzut da, ne-am făcut, avem un seed aici, hai că cred că să luăm aici, de aici niște, de asta să ne facem. Eu momentan vreau să omor un țăran. Nu l-am omorât. Păi, intrat în casa noastră. Nu știu de ce îmi tremură picioarele, Da. Și cam prin iunie, sper o să filmez și FIFA 17 pe PS4, sper. Și ziua lui primește PS. Da. Și o să filmez și cu el. Un moment. Da, și noi vrem să facem o carieră cu Barcelona. Nu știți. Și acum, cum îmi place mie pe toate seriile, să dau nisipul jos, ok? Stai să spargem, să vedem. Fac să nu știu de ce îmi tremur piciorul ăsta. Nu stau bine. Stai să spar. Pot găsim ceva, știu, ceva cablu sau măcar. Și cum vedeți aici, putem să punem și în a doua mână, că update, știi, da? Dar nu merge, nu știu, nu merge. Nu merge mie. Mie nu merge. Eu încerc cum ceva. Bugat pentru că nu ne-au updatat Minecraft-ul și da. Pentru că e beta. Moment. Da, chiar nu găsim absolut nimica. Păi eu mi-am luat niște de asta să fac niște un turnăcop de fapt sau două. Stai să văd dacă pot. Care era casa asta? Asta era. Deci. Ok.
Merg aici să-mi fac un târnăcop de ăsta, de... Și mie unul. Da, tu te ia, frate, ce? Facem prima dată un târnăcop sau două. Da, cred că episodul Și va după aia o fi... să facem... Cred că episoadele vor fi în jur de 10 minute. Cam așa. Bine, la început acum nu știu cât o să filmăm. Da, Momentan nici nu știu cât am filmat pentru că motive. 5 minute. Ok, 5 minute. Hai să facem, mă duc să iau lemn, să facem și... Vedeți și ce skin am aici. Avem amândoi cam același skin, Și numai același... că eu am făcut, uite, vedeți, stai un pic să, bă, El a să skin-ul, steagul României eu am steagul pe României, piept. vedeți? Eu nu am. Da, Am și modelat, bine, modelat spus puțin. el mi-a copiat skin-ul. Eu l-am avut prima dată. Și skin-ul celălalt încă mai am, numai că, da, Nu mai folosesc. l-am copiat pe ăsta, pe mine. Și nu uitați să vă abonați și la el, dacă vreți, o să vă las canalul în descriere. Să vă abonați și pe la el. Okay. O pot fac o sabie de piatră. Am o sabie de piatră. Ți-ai făcut sabie? Da. De piatră, momentan numai... Da, pe seria... Da, am zis să mă duc să iau lemn, deci mă duc acum să iau lemn. Pe seria trecută de Survivor am transformat un creativ pentru că... Am pierdut harta pentru că nu ne-am jucat săptămâna și nu știu ce facem în Jean cu jocul ăsta și mi se șterg glumile. Da, atunci am găsit foarte mult Diamond și chestii de astea. Și Cum? am avut 6 sacuri de iron și și 8 diamante. 7. Bine, Opt. 7, nu, 7 8, sau 8, așa. și da, mi s-o șters lumea și noroc că am făcut un backup, dar degeaba, pentru că nu mai aveam nimic. Da, și după aia Am transformat în serie de creative și ne-am jucat de vreo 2 ori și cam tot. am decis să facem o serie nouă. Sper să mai au niște... Trebuia să-mi fac și un târnăcop. Niște Bă, diamond. doamne, Bă, hai să dau târnăcopul. Unde ești? Asta iau niște piatră, niște Mai și cobblestone. da, așa, să facem și un furnal, în caz că găsim iron. Stai puțin. Așa, ok. Unde ești? Acum vin acasă. Eu o să facem în spatele casei. Și nu uitați să apăsați și butonul de like dacă mai vreți episoade cu Minecraft, co-op, cum vom face FIFA 7. survival, Da? ok? Și nu mai știu unde e casa, what? Acolo. E aici. Și pe seed-ul ăsta care l-am băgat eu, care l-am găsit întâmplător, în fântâna aia de acolo, e, asta cum să zic, portalul spre End și șmecher, pentru că nu mai avem nevoie să căutăm. Un târnăcop de piatră. Hai să dau și ăsta, uite ți l-am dat. Dăm piatra. Stai că mi-am făcut, ia un târnăcop. Ți-am dat târnăcopul. Ia că s-a făcut de piatră. Ce? Ia-l. Bă! Ce? Dar eu făcusem, ți-am dat ție unul. Ai făcut tu? Da. Doamne. Ok, nu trebuie să... Făcusem, bă, acum, bă, măcar avem 2 târnăcoape. Vreau să fac și ție... Ai 2 târnăcoape? Nu. Am unul, duc să iau niște cobblestone. Cum ai unul? Că ți-am dat și ție, că ai 2 acum, uite să vezi. Ți-am dat ție. Opa, ia să mor. Păi de ce? What? Ok, hai să facem... Da, pentru primul episod o să să adunăm, facem un chest. o să dăm ceva cobblestone. Facem așa un double chest. O fac. Da, am... Păi ce n-ai, bă? Așa. Da. Totuși, ca să placă de serie. El, da, o să aibă, dacă intrați la el pe canal, o să aibă puțin de lag, eu n-am. Pentru că
habar n-am, folosim aceeași aplicație și avem același telefon, deci Da, și Nu am știu. aceeași usă. bine. Nu interesează pe oameni. Ce o să- ok. O să pun momentan ce stau aici și Eu după Cobblestone. Da, și înainte pe serie am găsit foarte mult iron. O să găsim și acum. da. Și pe parcursul măpii, în fine, nu știu cum se zice, o să ne dăm și pe easy sau ceva de genul. Pentru că pe peaceful așa începe mereu. Pentru că Motive, nu știu. nu avem chiar foarte multe chestii. Și murim din prima, cum Poate făceam vedea eu. un zombie sau ceva, Știu că acum un creeper. cam momentan nu vedeți nimic pentru că e noapte sau da, dar da. Da, și trebuie să găsim Câte minute? 11. 11 mai filmăm aici, mai luăm niște cobblestone să facem și un furnal și cam atât. Trebuie să fac Pentru și că ție, este începutul serii și să fac o sabie sau ce vrei să fac? sabie momentan nu avem voie, că nu avem nevoie pentru că da, fă topor. Să fac și un topor? Da. Stai că am făcut 2 topoare. Eu mai iau pe aici să facem și un furnal în caz că găsim iron. Făcut chest-ul. Da, Ai, l-am uite-l făcut. aici. Doamne, cum să nu vezi? Nu am văzut. Da, dacă observezi, Hai să ne cred că urcăm. să fie niște lag, dar... uite, deci este lansat un topor. Ok, acum vin. Tu ai văzut? Și s-ar putea... stai. Să iau de aici o torței. Păi Da, și ieșiți mă cred că afară, mă mă. place ceva... Bă, frate, au venit țăranii la noi în casă. What the fuck? Ieșiți afară! Și și avem și, putem să facem și trade-uri cu ei, Da. dacă nu știți, în versiunea aceasta nouă. Dacă vreți să începeți Bă, da, dă-te mă să intru. o serie de creative sau băgăm niște... Da, putem să facem trade-uri cu ei. sau... Sau băgăm L-ai niște... omorât. Bă, de ce l-ai omorât? Sau băgăm niște teracotă nouă. Wait, de ce? Eu l-am omorât. Avem și teracotă și o grămadă de paturi. Da. Probabil ați văzut și voi ce este în acest nou update. Cred că o să Șmecher. facem un video informativ despre Bine, să băgăm nou în versiunea mai asta. puțin spus informativ, pentru că Da. nu e chiar informativ, hai să spun asta. De unde era morcov? Nu știu că l-am omorât când l-a scos morcovii. Ai omorât țărane și tu da morcov? Nu. Da, atunci când l-a scos morcovul, am omorât. La toporul din chest. Nu. Ia-l. Da. Să las și eu un O să târnăcop. trebuiască să... Și o să luminăm și noi pe aici, dar... Da, cred că o să trebuia Nu chiar acum. să găsim o oaie. Că... Am eu o bucată de lână acolo, dar avem nevoie de mai multă. Da, momentan adică facem 2 paturi. Și s-ar putea să audă controlul meu. Dar, da, asta e. Ok, cam... Cred că avem 13. 13 minute, mai filmăm vreo un minut, da? Nu știu să... Mă duc să Eu caut rămân toi. acasă. Caut toi. Sau să mă duc în mină și să iau ceva. Ce mă? Să iau cărnați de ăsta că nu găsesc. Ok. Nu găsesc și eu niște cărbune să fac niște toți, frate. Da, și știi... Știi ce știi fac? sau nu, înainte pe versiunea veche, la o casă sub ăsta, erau doar un strat de cobblestone, dar acum sunt foarte multe, nu ales. Bine, aici nu cred. Nu Doar cred. la aia, pentru că era gigantică, dar era foarte mult în aer. Dar asta nu, vezi că e pământ aici. Nu. Am. Tu cred că doar pe creative. Nu, era pe acolo, că mă duc să fură o torță de la altă casă, că nu văd nimic. Văd că avem una aici, tu ai pus-o. Păi aia e așa. Mamă, că țăranii, băi, ești prost. Să văd. Băi, ești prost? Ok. 1, 2, 3, 4, 6 țărani. Unde? În casa asta unde sunt eu. 7 țărani, bă. Nebun. Bă, ce e aici? Unde-i torța? Vreau să o iau.
Hai să vezi. Îți dau tot 5, da, uite. Tu vezi câți țărani sunt aici, mă. Dacă vrei să filmăm și alte jocuri, deschide comentarii. Da. Dar Dacă vrei să începi și o serie de Dreaming Soccer 2017, să înscrieți, dar fără hack. sau putem să facem cop din soccer. Așa. Da, bă, nu știu. Dar ce fac, bă, frate, ce faci Ce țăranul intră ăsta? țărani, frate. Păi, Ca să pară că da. îi Îl omor, nu, n-am nevoie de el, frate, nu Poți- fac trade-uri cu ei. poți Nu mă gratis. interesează. Păi, ce Mamă. pot. Bă, da! Bă, nu vreau să mă fac. Oh, ok. Bă, deci acum dropează 4 morcovi țăranii. De ce? De ce? Nu. What? Bă, Ok. cam Deci, da, cam acesta a Cam fost atât. episodul acest de azi. episod. Lasă-mă. Eu am fost Mihnea Eu am fost Alex. și Ne ne revedem vedem data data viitoare. Pa, pa!